Nu este nevoie să fii italian pentru a beneficia de aceste oferte. Este suficient să vii dintr-o țară a Uniunii Europene și să ai peste 18 ani. Quante case avete venduto a 1 euro? Abbiamo venduto circa 120 case. Așa arată o parte din interiorul unei case de 1 euro. Haideți să ieșim pentru că nu am voie să intru, am intrat abuziv. Așa coboară oamenii gunoiul cu o sfoară agățat de un cârlig. Pe această cameră plătim 60 de euro pe noapte. Vrea să vină cu noi. Salutare prieteni și bine v-am regăsit! Dacă v-aș spune că puteți deveni proprietarii unei case plătind doar 1 euro, ați crede că mi-am pierdut mințile sau că spun asta doar pentru a atrage vizualizări, pentru a face cât mai multe persoane să intre pe vlog. Ei bine, nu este deloc așa. Vă asigur că acum puteți cumpăra o casă și nu doar una, ci zeci de case plătind doar 1 euro. Iar aceste case sunt răspândite în aproape toată Italia, unele dintre ele sunt în orașe extrem de frumoase. Cu siguranță vă întrebați cum este posibil să cumpere o casă cu doar 1 euro. Ei bine, despre asta o să discutăm în acest clip pentru că am ajuns într-o astfel de zonă. Până atunci, dacă încă nu v-ați abonat la canalul de YouTube, am să vă rog să o faceți pentru că este gratis și mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Un alt lucru foarte important, am să vă rog să dați un like acestui clip pentru că în acest fel algoritmul îl recomandă la cât mai multe persoane. Priviți cât de frumos se vede acest orășel de aici de sus. O să-l explorăm puțin, îl luăm la pas, vedem cum arată aceste case de 1 euro. Vedem dacă reușim să intrăm măcar într-o casă. Nu știu dacă acest lucru o să ne fie permis, nu vă garantez asta, dar explorăm toată această zonă. Avem și o cascadă foarte frumoasă, din câte am înțeles. În spate, priviți cât de frumos este muntele, cât de frumos arată acele stânci. Practic sunt de jur împrejurul orășelului. Aproape oricine poate să-și cumpere o casă cu 1 euro aici în Italia, dar vreau să fiu foarte sincer de la început și să vă spun că nu este atât de simplu pe cât pare. În acest clip am să încerc să vă explic pas cu pas cum funcționează, pentru că nu este nici chiar atât de greu. Iar dacă ai noroc, poți să-ți cumperi o casă cu doar 1 euro în Sardenia. Noi, cum nu avem atât de mult noroc, vă dați seama, nu ne cumpărăm nimic. Să știți că foarte multe case cam așa arată. Sunt în acest stadiu. Nu știu ce să zic, de multe ori cred că te costă mai mult să o renovezi decât să o cumperi gata renovată. Pentru că un om de aici, un om de-al locului ar renova-o mai ieftin, din punctul meu de vedere cel puțin. Imediat lângă avem și o porțiune proaspăt renovată. Posibilitatea de a cumpăra o casă cu 1 euro vine din necesitatea celor care dețin o proprietate în stare deplorabilă și vor să scape de ea fără prea multe probleme. Pentru că deținerea unei case presupune adesea foarte multe costuri, cum ar fi întreținere, impozite, renovări. Acum foarte mulți poate că vă întrebați de ce nu o renovează proprietarul în loc să o doneze cu 1 euro, unde este înșelătoria. Ei bine, am să încerc să vă explic foarte pe scurt cum funcționează. De cele mai multe ori, vânzarea casei către primărie este făcută de un grup de oameni, fiecare având doar o mică parte, care individual nu ar însemna mare lucru, foarte multe cheltuieli și nu merită. Imaginați-vă 10 moștenitori, fiecare cu a 10-a parte dintr-o casă. În cazul în care aceștia nu se înțeleg, totul este pierdut. În această situație, marea majoritate aleg să abandoneze imobilul. Mai mult decât atât, nici măcar statul nu vrea să cumpere, pentru că, din punctul meu de vedere, foarte multe proprietăți stau să cadă, iar costul ar fi mult prea mare. Priviți cât de frumos se vede acel munte în depărtare, acea stâncă. Oamenii au băncuțe, au ieșirea direct în stradă. E foarte frumoasă și foarte liniștită această zonă. Cu toate acestea, investiția ar putea fi cu adevărat interesantă atât pentru cei ce doresc să se mute aici sau în alte astfel de zone, cât și pentru cei ce doresc să-și cumpere o a doua casă pentru vacanțe sau pentru cei care consideră că ar putea obține un venit din asta, din închiriere sau din revânzare. Dar la partea cu revânzarea trebuie puțină atenție, pentru că, din câte am înțeles, foarte multe primării îți pun un termen, nu ai voie să vinzi casa mai devreme de 5 ani de zile. Și aici avem o casă care costă 1 euro, are geamurile sparte, sunt încuiate, nu ai cum să intri. Ar fi fost interesant să vedem și interiorul, cu toate că nu știu cât de sigur este să intri într-o astfel de casă. Să știți că marea majoritate a locuințelor arată bine, doar că printre ele sunt și multe locuințe părăsite. Zona nu arată rău, este frumoasă, iar dacă îți place să trăiești într-o astfel de zonă, la munte sau la țară, să te ocupi cu agricultura, cred că merită o încercare. Ceea ce nu-mi place este faptul că trebuie să urci, să cobori continuu, devine obositor. Priviți cum sunt aceste străduțe înguste, foarte mult de urcat.
Cele renovate arată foarte bine, doar că și-au pierdut farmecul. Nu mai este nimic vechi. Ia priviți o altă casă aici. Amprenta trecutului se pierde, din punctul meu de vedere. Sunt și câteva case care au fost renovate frumos, încât să păstreze stilul vechi al orașului. Și de aici se vede foarte frumos această stâncă. De fapt sunt mai multe. Foarte multe primării, în speranța de a recupera impozitele de la cât mai multe persoane și de a repopula aceste zone părăsite, au decis să pună în vânzare aceste case la un preț simbolic în numele proprietarului, lăsând cumpărătorii să le renoveze. Practic, cerințele pentru a încheia această afacere sunt să aveți un proiect de renovare și reevaluare a proprietății într-un termen stabilit de primărie. De obicei, termenul este de 1 an de zile, dar sunt primării care te lasă și până la 5 ani. Acum depinde de primărie, depinde de zona în care îți găsești casa. Trebuie să vă asumați costurile notariale pentru înregistrare, schimbarea proprietății și înregistrarea în registru imobiliar, să obțineți toate autorizațiile și apoi să începeți lucrările în termenul stabilit de primărie. În cele din urmă, primăria va solicita cumpărătorului să încheie o poliță de garanție pentru a asigura buna desfășurare a lucrărilor. De obicei, valoarea poliței este între 1000 și 5000 de euro, iar termenul de valabilitate coincide cu data de finalizare a lucrării. Adică dacă plătești 5000 de euro garanție, primești acești bani înapoi în momentul în care tu ai terminat de renovat această casă. Nu vreau să intru prea mult în detalii pentru a nu vă plictisi. Pe lângă asta, fiecare primărie are regulile ei, așa că dacă sunteți interesați, intrați pe site-urile oficiale ale acestor primării și găsiți acolo toate detaliile de care aveți nevoie. Cu cât mergem mai mult pe aceste străduțe, cu atât ne dăm seama că sunt foarte multe astfel de case. Este un orășel, inițial am crezut că este un sat, dar are peste 10.000 de locuitori, așa că poate fi considerat orășel. Sincer să fiu, mă așteptam să vedem mai mulți turiști prin această zonă, dar până acum nu am întâlnit pe nimeni. Și autobuzul cu care am venit era aproape gol. Pe lângă asta, toate persoanele erau din Italia în autobuz. Când spun turiști, mă refer la turiști străini. Haideți să urcăm și aceste trepte, să vedem unde duc. De curiozitate. Ia priviți, aceste case, aceste blocuri sunt construite pe stânci, practic. Am găsit struguri. Vin scrie pe ei. Și de aici se vede frumos. Acolo în depărtare arde ceva. Arde pădurea sau iarba. Bine ați venit în Corleone, dragi prieteni. Vedeți, nu este nimeni în această zonă, nici țipenie de om. Și avem o biserică. Sunt foarte multe biserici. Exagerat de multe, aș putea spune, dacă este să comparăm cu numărul de locuitori. Am ajuns în câmp. Căutăm și noi o cascadă și nu o găsim. Priviți pe unde am ajuns. Totul este arid, parcă am fi în deșert. Nu exagerez. Cel puțin în această zonă toată lumea te salută. Cred că toată lumea se cunoaște cu toată lumea aici. Este atmosfera de țară, îți dă acel vibe, acea senzație. Vezi cât de frumos se vede acolo în față. Aici ar fi trebuit să fie o cascadă. Era un antico acquedotto. Qui? Sì. Un antico acquedotto costruito dagli arabi saraceni. In tempo 1200-1300. Quando c'è stata la dominazione spagnola qui in Sicilia. Ho capito. E qui è dove la cascata fa il suo salto. Il laghetto adesso è così del tutto. Acolo în față ar fi trebuit să avem cascada, dar din păcate nu avem apă. Va trebui să revenim pe perioada iernii. Questo è un antico canyon che in era mesozoica, è stato scavato dall'acqua. All'interno di questo sito sono stati ritrovati dei fossili di pesce, quindi si pensa che fosse tutto coperto dall'acqua. Quindi... fino lassù? Sì. Va bene, grazie mille. Ciao. Din păcate aici la cascad a fost un semi-eșec pentru că nu este apă, din câte am înțeles, doar pe perioada iernii poți vedea cascada în splendoarea ei, ca să-i spun așa. Acest canion este frumos, dar noi am fi vrut să vedem cascada. Asta este, mergem mai departe și ne continuăm traseul caselor de 1 euro. Am găsit un căluț. Vine după noi. Cred că vrea să le eliberăm. Vrea să vină cu noi.
Majoritatea publicului străin îl cunoaște pe Corleone din filmele și cărțile The Godfather, idee concepută în cărțile americanului Mario Puzo, nu știu cât de american este acest nume. Aceste idei au fost dezvoltate într-una dintre cele mai cunoscute trilogii ale cinematografiei de la Hollywood. Faima pe care Corleone a dobândit-o cu aceste filme a creat poate prejudecăți și stereotipuri care nu au nimic de a face cu realitatea. Acest orășel se află între cheile Dragonului, un canion natural săpat de către râul Fatima și cascadele celor două cetăți care trec prin centrul orașului. Dar, din păcate, așa cum ați putut vedea mai devreme, nu am cum să vă arăt aceste cascade pentru că nu avem apă. Ce pot să vă arăt este această priveliște care arată extraordinar. A meritat efortul de a urca până aici. Printre numeroasele biserici, monumente și străzi, aspectul orașului Corleone este cel al barocului spaniol. Am dat peste o altă biserică, foarte multe biserici. Primăria de aici a aprobat în decembrie 2021 planul de înstrăinare și punere în valoare a activelor sale imobiliare. Municipalitatea a decis astfel să reamenajeze proprietățile pe care le are la dispoziție, iar unele proprietăți vor face parte din programul de locuințe sociale și locuințe la prețuri accesibile. Astfel, foarte multe proprietăți vor fi vândute la prețul simbolic de doar 1 euro. Pe vremuri, acest orășel nu avea o reputație tocmai plăcută, pentru că pentru foarte mulți ani mafia siciliană era condusă de aici, foarte mulți lideri erau de aici și nu mă refer la personajul fictiv Don Corleone, dar despre asta o să discutăm într-un clip special, un clip special dedicat mafiei, clip pe care poate că l-ați văzut, dacă nu l-ați văzut o să vă las linkul în descriere, pentru că din punctul meu de vedere merită vizionat. Așa coboară oamenii gunoiul cu o sfoară agățat de un cârlig, mașina de gunoi trece, oprește, ia gunoiul și merge mai departe. Să știți că sunt și foarte multe persoane contra autonomiei, pentru că Sicilia, după cum v-am spus și în clipul trecut, este o zonă autonomă. Văd aici că se strâng semnături, spune nu autonomiei. Așa arată o parte din interiorul unei case de 1 euro. Este de muncă, nu e de glumă. Haideți să ieșim pentru că nu am voie să intru, am intrat abuziv. Altă căsuță și aici. Acum, sincer, ai vrea să locuiești într-o astfel de casă? Pentru că sunt foarte multe primării care te ajută cu restructurarea, dacă te gândești că o să te coste mult renovarea. Mai mult decât atât, după cum vă spuneam și mai devreme, sunt foarte multe bonusuri care te ajută. Să știți că sunt primării care vă obligă să folosiți această proprietate ca locuință principală, adică să vă schimbați rezidența acolo, în timp ce altele vă lasă să faceți ceea ce vreți, să închiriați, să vă deschideți o afacere, orice vreți voi. Ba mai mult, după 5 ani de zile puteți chiar să vindeți. Repet, eu nu știu ce să zic, poate că în alte zone lucrurile stau altfel, dar aici nu aș vrea să-mi cumpăr o astfel de casă, pentru că prea multe lucruri pentru mine, unul, nu sunt de făcut. Nu știu ce afacere ai putea să-ți deschizi care să te facă să rămâi într-o astfel de zonă. Înțeleg, mulți poate își cumpără astfel de case pentru vacanță. Trebuie să-ți placă zona foarte mult să faci o astfel de investiție, pentru că la urma urmei investești niște bani, investești în renovare. Adică eu unul nu cred că reușesc să renovez o astfel de casă cu mai puțin de 50.000 de euro. Asta în condițiile în care cu siguranță o să mai plătești între 10 și 15.000 de euro pe acte. Centrul arată frumos, dar în această zonă nu știu ce ai putea să faci. În afară de turism și agricultură nu văd alte oportunități. Acesta este steagul oficial din Corleone. Sicilia este regiunea în care se găsesc cele mai multe oportunități de a cumpăra o casă cu 1 euro și merită o analiză detaliată. Să știți că această inițiativă nu este nouă, ea a fost lansată pentru prima dată în 2010 pentru a repopula și revitaliza turismul în satele siciliene, satele depopulate. Prima localitate care a promovat acest gen de vânzare imobiliară a fost Salemi, un mic sat din provincia Trapani, iar din acel moment, în fiecare an au început să apară tot mai multe sate, tot mai multe localități care au adoptat această strategie. Pentru foarte multe a fost un real succes, dar sunt și localități pentru care această inițiativă a fost un eșec. Aceste case de 1 euro nu o să le găsiți pe site-urile clasice de imobiliare, nu le căutați pentru că nu le găsiți acolo. Va trebui să
Trimiteți o cerere către primărie, pentru că toate primăriile care au aceste oferte vă pun la dispoziție câteva formulare pe care trebuie să le completați, după care, dacă îndepliniți toate condițiile, o să fiți contactați de oamenii din primărie. Sunt și foarte multe site-uri care vă vând așa zisele secrete despre cum poți obține mai simplu o casă de 1 euro. Nu vă luați de pe ei, pentru că sunt niște șarlatani din punctul meu de vedere, vă iau banii și cam atât. Lucrurile sunt foarte simple, ai găsit o zonă care îți place, cum ar fi Sardinia, spre exemplu, intri pe site-ul primăriei, vezi dacă au astfel de oferte, vezi toate documentele pe care ți le cer, le pregătești, mergi la primărie, discuți și de acolo, dacă ai noroc, casa este a ta. Acum vă dați seama, în aceste zone cererea este mai mare, dar în zone precum Corleone cererea cred că este aproape de zero. În aceste zone super turistice, cum ar fi Sardinia, din câte am înțeles, se organizează și licitații. Acum depinde, diferă de la caz la caz. În concluzie, poți să-ți cumperi o casă cu 1 euro dacă ai bani să o restructurezi și aici cred că vorbim undeva 50-60 de mii de euro pe acolo. Depinde de casă, depinde de zonă. Un lucru este clar însă, momentan aceste oferte nu sunt pentru noi, pentru că noi avem de colindat. Cam așa arată cazarea noastră din Corleone și aici este foarte curat, locul este spațios, patul pare confortabil, acolo avem baia, de această dată spațiul este privat. Baia nu este foarte mare, dar este curățenie și arată foarte bine. Avem șampon, gel de duș, aici văd să pun. Curățenie și modern. Se vede că este nou. Avem și aer condiționat, televizor, avem apă, un platou cu fructe. Aici avem pătură în plus, plapumă, uscător. Pe această cameră plătim 60 de euro pe noapte. Am rezervat mai târziu, ce-i drept. Cred că dacă rezervi din timp poți găsi la 50 de euro. Dar din punctul meu de vedere merită. Cam așa arată cazarea noastră. Acum să-mi spuneți cum vi se pare și haideți să ne continuăm explorarea zonei. Așa arată intrarea. În Puglia este posibil să vă cumpărați o casă cu 1 euro. Condițiile sunt cam aceleași peste tot, în toată Italia. În Sardinia, același lucru, foarte multe localități care au această ofertă. Nu este nevoie să fii italian pentru a beneficia de aceste oferte. Este suficient să vii dintr-o țară a Uniunii Europene și să ai peste 18 ani. În caz contrar, va trebui să ai 3 ani de rezidență, 5 ani. Sunt unele primării care îți cer chiar 10 ani de rezidență, acum depinde, diferă de la primărie la primărie, așa cum v-am mai spus. Sunt curios să aflu părerile voastre, vreau să știu dacă voi v-ați cumpăra o casă într-o astfel de zonă. Bine, nu la munte, poate la mare, pentru că poate foarte mulți dintre voi preferați marea, cine știe. Sunt curios să aflu părerile voastre, așa că să le lăsați mai jos în comentarii. Cam asta a fost pentru astăzi, vă mulțumesc frumos pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest clip cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul de YouTube dacă încă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis și mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare. Până data viitoare, numai bine!